Salut! Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi, în drum spre casă, m-am gândit să discutăm de două aspecte destul de importante. Verificam să văd dacă merge camera, pentru că mi-a tot dat erori astăzi. Unul dintre aspecte, aș vrea să discutăm puțin despre faptul că a venit vara și, după cum vedem noi, temperaturile exterioare se duc spre 35 de grade, fiind 5 și 40 plecând de la birou. Deci e clar că și în timpul zilei temperaturile au fost puțin mai ridicate. Și întrebarea mea către voi este: voi ce echipamente folosiți? Eu personal pot să vă povestesc așa din experiența proprie. Am trecut prin diverse încercări legate de echipamente. Și anume, inițial am avut un echipament de la Alpinestar, TriStar, o geacă cu pantaloni de touring, cu niște ghete de touring. Au fost foarte bune la început, dar în momentul în care temperaturile de afară creșteau peste 25, 30, 25 de grade, deja echipamentul, spunea cuvântul, era foarte cald, ventilațiile nu funcționau. Drept urmare, încercând mai multe combinații, să zic așa, am ajuns să am echipamentul ideal, cel puțin ideal pentru mine. Și anume, ceea ce folosesc și în prezent, astăzi, pentru zile de vară, deplasările scurte în oraș, folosesc o geacă mesh de la Speedy, și care nu este doar un mesh clasic, ci efectiv este o plasă cu protecții, foarte bine ventilată, deci nu trebuie viteze foarte mari ca să simți că te ventilezi, și dacă te plasezi acum cu 25-26 de km la oră, simți cum pătrunde aerul. La pantaloni, dezavantajul gegii este clar în caz de nefericit de accident, s-ar putea ca protecția la slide să fie destul de scăzută, iar vine cu level 1 pe protecție la impact, iar din punct de vedere al abraziunii nu cred că are rost să discutăm. Pantalonii pe care îi folosesc sunt niște blugi moto de la Pando, după cum se și vede, negri, îmi place culoarea aceasta. Aici puțin lucrurile se schimbă legate de protecție, în sensul în care ei vin cu o protecție la abraziune level 2, deci rezistă la un slide mai lung, dar protecția la impact este tot level 1. În schimb, pot să mărturisesc că sunt unii dintre cei mai comozi pantaloni blugi moto pe care i-am folosit vreodată. Se simt foarte bine în trafic și avantajul lor că sunt destul de flexibili și mobili. Din punct de vedere al încălțărilor, folosesc niște ghete de la TCX cu Gore-Tex. Prefer să am posibilitatea asta să fie impermeabile, pentru că de fiecare dată când merg cu motocicleta, în top case am un costum împotriva ploii de la Magna Spray, și acel costum pot să-l îmbrac peste orice fel de echipament pe care l-am și pot să reușesc într-un minut, două să devin impermeabil. De asta și din punct de vedere al încălțărilor prefer ceva de genul care poate să aibă impermeabilitate, și atunci, indiferent de zona în care aș fi, reușesc totuși să nu mă lovesc de acest lucru. Pe al doilea costum pe care l-am și îl folosesc de data asta cel mai mult din garderoba pe care am achiziționat-o în ultima perioadă, este un costum de la Klim, geacă și pantaloni, se numește Klim Marrakesh. Cred că este unul dintre cele mai confortabile costume moto pe care le-am văzut vreodată.
Este construit dintr-un material mesh, cordura 1000, cu o rezistență la abraziune foarte bună. Discutăm de level 2 protecție la abraziune și el vine cu niște protecții level 1. Avantajul acestui costum este că poate fi combinat în straturi cu diverse funcționalități. În sensul în care dacă discutăm de temperaturi joase dimineața, poți oricând să pleci cu o geacă thermal pe dedesubtul costumului, urmând dacă temperaturile urmează să crească, să renunți la ea. De asemenea, ținând cont că merg cu acel costum de ploaie la mine, pe care dacă îl pun în combinație și cu partea de dedesubt termică, având 3 straturi, pot la un moment dat să merg liniștit la temperaturi de 7-8 grade în oraș și probabil de la 10-11 grade în afară, pentru că la mers constant pe vânt ajungi să simți puțin frigul diferit. Asta e, se mai întâmplă și la case mai mari, nu mai claxonați. Îmi place mult costumul pentru că îl combin foarte mult în oraș, merg doar cu geaca fără pantaloni, geaca pusă la blugi, nici nu ai impresia că ești îmbrăcat în haine moto. Iar în zilele în care discutăm de frig, ploaie, temperaturi sub 10 grade, și aici ne regăsim în partea de... Deci tot el este nervos. Aici ne regăsim în partea de sezon primăvăratic, februarie-martie și undeva noiembrie-decembrie, când parcăm motocicleta. Merg cu un costum de la Alpinestar, un costum cu Gore-Tex. Da, este foarte bine izolat termic, este foarte bun împotriva ploii, dar în schimb greutatea și faptul că nu este atât de maleabil, când mă refer maleabil, nu este atât de confortabil, nu îl face să ajungă pe topul preferințelor. Evit cât se poate de mult să-l iau din dulap, dar dacă vremea afară este una potrivnică, asta e, trecem peste și luăm costumul respectiv la plimbare. Geaca se numește Alpinestar Ketchum Gore-Tex, iar pantalonii se numesc Alpinestar Road Pro Gore-Tex. Ei se pot combina împreună, se pot și prinde cu fermoarul, atât geaca cât și pantalonii, și creează o zonă de confort termică foarte bună, dar repet, la temperaturi pe care cel puțin eu l-am probat, la temperaturi de 2-3 grade prin păduri, pe zone umbrite. Toate aceste costume le folosesc împreună cu încălțări diferite, și anume folosesc în preponderență niște cizme de touring de la Sidi, se numesc Canyon Gore-Tex, destul de ușoare, nu sunt cele mai grele cizme, dar dacă partea de off-road crește, atunci prefer să ajung să-mi folosesc niște cizme tot de la Sidi. De data asta se numesc Adventure 2 Gore-Tex. Sunt niște cizme care oferă o protecție foarte bună la nivel de gleznă, cât și o susținere a piciorului în scărițe, astfel încât în mersul off-road nu mai depui atât de mult efort să stai în scărițe. Consider așa că te ajută puțin pe parcurs. Iar dacă partea de off-road crește, atunci trecem la niște cizme care sunt dedicate pe zona de enduro. Se numesc Alpinestar Tech 7. Ele sunt cu niște clăpari, se închid în 4 puncte, o talpă foarte rigidă, și atunci zona de confort în scărițe crește mult. Eu le-am folosit cel puțin acum 3 săptămâni, 4, la un eveniment organizat de Moto24,
în care am avut cam 300 de kilometri pe zi, din care 150 în off-road, 150 pe on-road, și vreau să zic că au funcționat perfect. Chiar m-am simțit confortabil la finalul celor 2 zile în care am făcut aproape 600 de kilometri. Mi-am dat seama de avantajele de a avea piciorul fix și a putea sta în scărițe și să ai un control foarte bun al motocicletei. Pe lângă aceste costume am mai folosit și mai am acasă un costum cumpărat, să zic așa, ca al doilea costum cumpărat de mine. E un Speedy 4 Season. E un costum din care în momentul de față, sincer să fiu, mai folosesc doar geaca ocazional și protecția, mai folosesc haideți domnule, mai folosesc partea de layer de ploaie și termic, cele care vin sub geaca exterioară, pe care le folosesc împreună cu costumul de la Klim, cu geaca de la Klim. În rest, pantalonii nu i-am mai folosit de foarte mult timp. Mi s-a părut interesant la început când l-am cumpărat, asta a fost și motivul, dar m-am lovit destul de mult, pentru că ideea de a avea stratul protector la apă, cel impermeabil, undeva amplasat sub stratul inițial de geacă, asta înseamnă că în momentul în care te-a prins ploaia, mai întâi te uzi, îți uzi geaca cum trebuie, după care trebuie să mergi așa în speranța că temperaturile vor crește și vei apuca să te usuci. În cazul în care n-a pus să te usuci, lucrurile devin mai neplăcute. La fel și în cazul pantalonilor. De aceea, dacă mă întrebați ca recomandare, mergeți pe varianta aceasta de straturi. Uitați-vă după Klimul acesta. O să vă zic că e ceva ce o să vă placă foarte mult, mai ales la modul în care se simte materialul și îl porți. Efectiv nu zici ca echipament moto pe tine. Iar dacă îl combinați cu un echipament de protecție impermeabil pe exterior și un echipament termic, deja cred că puteți să mergeți într-un range de între 7-8 grade și 35-40 de grade fără să aveți mari probleme. Cam acestea, să zic așa, au fost informațiile legate de echipamentele pe care le folosesc. Dacă aveți întrebări adiționale, vă stau la dispoziție, puteți oricând să-mi scrieți în comentarii. Mai departe, vă mulțumesc încă o dată că sunteți alături de mine și că sunteți alături de mine într-un număr atât de mare, canalul depășind acea 1000 de subscriberi. Iar așa cum m-am obișnuit să vă urez, asfalt uscat în continuare, iar pentru cei care preferă partea de off-road, poate și puțin noroi ca să facă distracția mai amplă.